Aici se face stânga către culmea Bartoșa. Atenție, aici vine o zonă mai abruptă de coborâre.
Aici, ultima parte din coborârea Bartosa, atenție, sporită în ultima parte. Atenție la urma din mijloc și vine cea mai dificilă parte din coborârea Bartosa pe niște urme. De mașină sau TAF. Aici urmează curbă la stânga și urcare pe Valea Borcutului către Friga 2. Urmează partea interesantă a urcării de pe Valea Borcutului. Aici cei cu 10 ore de antrenament pe săptămână, probabil că vor urca pe bicicletă. Ceilalți s-ar putea să mai împingă un picuț. Acesta o vom filma integral. Eu azi mă bucur de niște asistență. Da, pare destul de simplu așa. Mai vine un picuț, mai greu.
formează ultima parte din urcare. Poate și cea mai abruptă. După care ne îndreptăm spre Feriga 2. Când facem în intersecție în Valea Usturoiului, se va face dreapta. Aici un pic de noroc cu o linie bună și poate ajungem sus pe bicicletă, fără să împingem. Salut, salut! Bună ziua! Da. Facem dreapta. Motorul m-a lăsat fix când mi-a fost mai greu. Hui! Aici ținem partea dreaptă. Avem 200 de metri de mers, după care facem dreapta. De preferat ar fi aici să ținem partea dreaptă a traseului, deoarece s-ar putea din contrasens să mai fie rider care vor urca. Aici facem dreapta și o să trecem pe timelapse până unde începe coborârea. Aici ajungem pe vârful Feriga, după care vom urma indicatorul Feriga 2, albastru, până la intersecția marcată cu exit 3 stejari. Un pic greu, mai ales dacă s-a oprit motorul. Da. Merge și așa. Vom filma coborârea integral, da, și vom opri un picuț unde va fi intersecția.
atenție, aici se face dreapta, se ia indicatorul 3 stejari. Începe coborârea către 3 stejari, cabana 3 stejari. Aici, a dreapta. Aici se ține dreapta. Da, și imediat vom face un viraj la stânga către o pădure superbă de brazi și pini. Aici e curba la dreapta. Atenție aici, iară se face un viraj la dreapta. A, op, așa, o zonă un pic mai îngustă. Atenție la schimbătoare aici. Aici se merge tot în față, atenție, nu scurtați. Cel mai probabil că va fi un punct de control la cabana 3 stejari. Aici ultima parte. Deja se vede cabana 3 stejari și intrăm pe drumul forestier care va duce la cabana Mărgura. Aici vom trece pe timelapse deoarece e un drum care nu prezintă intersecții sau alte dificultăți. Aici se coboară pe asfalt până la intersecția cu strada Măgura, unde se va face stânga și se va urca în parc. Aici, atenție, se face stânga.
Am terminat și strada, mântura de urcat. Și aici vom face dreapta pentru a coborâm parc și ajunge la finish. Atenție, se va face stânga. Aici se va intra pe porțiunea comună cu traseul Family și cei care vor veni de la traseul lung. Se continuă către ieșirea din parc. Ciao! Ieșirea din parc pe poarta mare, sperăm să fie deschisă. Și aici ne îndreptăm către finish. Hop. Chiar ultima porțiune. Și teoretic aici ar trebui să fie finish-ul.